se repetau de ceva timp, când deodată ai apărut, iar mâna ta m-a prins mai altfel ca oricând. Mii de metafore se înfruntă, mii de cuvinte stau la rând, pentru că azi nu ești decât cel mai frumos loc de pe pământ. Același fluture surd ce nu vrea să moară, pe același cus s-a dormit, de sub acel pietroi neferit, de același acotrăvit ce nu vrea să doară. Plecam să nu mai aud de viitorul sau de trecut, când mâna ta m-a prins, iar ochii tăi m-au privit ca prin lumii de ieri. Iar gura ta mi-a vorbit ca nicio alta venit în urma ei, de lacrimi și scântei. Emoții bură suspin și dor și drag și vestitul toate ori să treacă. Aceleași clipe din care respir și clipe de care mă mir, și aceleași clipe întregi ce nu stau deloc la olar. Cetățenii Constantin Dan, de bunăvoie și nesilit de nimeni, în căsătorie pe cetățeana Țivrin Maria Alexandra? Da. Te țin de tare să vă amintesc și invitații? Da. Cetățeana Țivrin Maria Alexandra, de bunăvoie și nesilită de nimeni, ei căsătorie pe cetățeanul Constantin David? Da, până nu se răspundește. Constat că au fost îndeplinite condițiile cerute de lege pentru încheierea căsătoriei și vă fac cunoscute cu următoarele dispoziții din codul civil. Familia se întemeiază pe căsătoria liber consimțită între soți, pe egalitatea acestora, precum și pe drepturi și îndatorirea părinților de a asigura creșterea și educarea copiilor lor. Familia are dreptul la ocrotire din partea societății și a statului. Statul este obligat să sprijine prin măsuri economice și sociale încheierea căsătoriei, precum și dezvoltarea și consolidarea familiei. Soții hotărăsc de comun acord în tot ceea ce privește căsătoria. Soții își datorează reciproc respect, liberitate și sprijin moral. În urma consimțământului liber exprimat de dumneavoastră, vă declar căsătoriți. Vă doresc fericire, casă de viață și tot ceea ce vă mai doriți dumneavoastră. Domnule Constantin, vă doresc să vă sau de trecut, când mâna ta m-a prins, iar ochii tăi m-au privit ca niciun alt bun venit din lumii de ieri. Iar gura ta mi-a vorbit ca nicio alta venit în urma ei. Și atunci ce-aveam pus la zid, spre nori m-am repezit și-am dat în ei. Și spre oriunde s-au năpustit, în urmă nemai privit, purtând pe ei urme de lacrimi și scânt.
lacrim și scântei. Urme de lacrim și noi se înclină când din lacrim ies scântei. Nori se înclină când din lacrim ies scântei. Nori se înclină când din lacrim ies scântei. Nori se înclină când din lacrim ies scântei. Ceva timp când deodată ai apărut, iar mâna ta m-a prins mai altfel ca oricând. Mii de metafore se înfruntă, mii de cuvinte stau la rând, pentru că azi nu ești decât cel mai frumos loc de pe pământ.